șorlegă, îți îndeplinești și ție două dorințe. Bun, prima dorință, să-mi pui aici pe malul lacului un bolovan așa de greu că nimeni, bă, dar nimeni pe lumea asta să nu poată să-l ridice. Bun, ok, și a doua dorință, ridică-l. Mișto. Mai știi? Mai zine. Hai să mă gândesc. Ce mult drăguț. Stai să mă 25. estimare sărbătoare e și ziua poliției. E ziua poliției? Yes. O să scriu și eu pe blog. Da. Yes. Deci, se duce Bulă la armată și când se le dea puști, zice Bulă, băi, domn Colț, dacă îmi dați pușcă, vă împușc pe toți, nu mă interesează. Stai calm, Bulă, că se rezolvă. Și dă o pușcă de lemn, zice. Uite, Bulă, îndrepți pușca spre astea care vrei să le împuși și zici, pușchi. Dreaptă Bulă, pușca spre unul, pușchi. Ăla se face că moare, că primise ordine să nu se pună cu nebunul. Și azi, așa, mâine, așa, ajunge Bulă la război și vede un tank. Pușchi, tancul la 3 metri de el. Pușchi, tancul la 2 metri. Pușchi, tancul la 1 metru. Pușchi. Și atunci iese un soldat din tank și strigă, tanki. Ce mai fost? Mișto. Stai acolo. Mai zi dacă mai știi, că mie îmi plac astea. Dacă stai așa un pic, mi-aduc aminte. Mă place că mi-ai spus așa, ori superb. Eu?